Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe toți cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, n-am mai făcut de ceva vreme, pe care voi să o puteți viziona oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, nu uitați, voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți, voi vă construiți viitorul în urma deciziilor și alegerilor voastre, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Berbec. Desigur, această lectură o puteți completa vizionând celelalte zodii din acest set nou de lecturi, care pot reprezenta poate pentru voi ascendentul, luna, Venus sau poate oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu această zodie a Berbecului. Așa că, dragilor, haideți să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin pentru următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, în funcție de ce gândiți, de ce simțiți și de ce vă doriți. Să vedem ce vine pentru dragii mei din Berbec în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Să vedem. Hei. Da, o colaborare se pare. O colaborare destul de creativă, destul de bună și care vă va impulsiona să începeți ceva nou sau să începeți deja să treceți la acțiune. Ca și numere, avem 26, 40, 45, 8, 4 sau 9, care într-un fel sau altul să aibă o anumită legătură cu voi, dragilor. Ce este interesant, faptul că în sfârșit găsiți poate soluția sau găsiți ocazia perfectă de a face poate o anumită înțelegere, de a face poate o anumită colaborare care pentru voi va fi una destul de benefică și care va reuși în sfârșit să vă ajute să lăsați ceva în urmă, să lăsați ceea ce nu mai este nefolositor și în felul ăsta, practic, ori să vă vedeți de drum, ori pur și simplu, în sfârșit, lucrurile să se miște, să meargă în acea direcție pe care voi vă doriți. Bun, haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Și să vedem ce vine pentru dragii mei din Berbec sau cu legături puternice cu această zodie în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, în funcție de ce simțiți, de ce gândiți sau de ceea ce voi vă doriți. Și voi face crucea celtică să vedem ce ne spune. Un moment să-mi fac un pic de loc. Bun. Haideți să vedem. Încerc să le așez. Bun. Haideți să vedem, dragilor. Deci avem situația actuală sau care este energia ta. Energia ta este a unui 8 de cupe, exact cum bine am văzut încă de la începutul lecturii cu acest oracol.
al înțelepciunii, așa se numește oracolul pe care eu l-am folosit. Sunteți în pragul în care vreți să scăpați de ceva, vreți să încheiați o anumită situație, vreți să lăsați în urmă ceea ce nu vă mai este de folos sau unde voi nu vă simțiți împliniți. Ce poate bloca acest deziderat? Îl poate bloca foarte multe responsabilități cu acest 10 de bătă, o supraîncărcare, aș zice, în care parcă încărcătura atât emoțională cât și fizică este mult prea mare în acest moment. Și atunci toată această eliberare de care voi aveți nevoie este oarecum întârziată, eu aș spune mai degrabă decât împiedicată. Este un pic întârziată pentru că probabil sunt anumite preocupări care încă vă mai dau de furcă. Ce poate... Cum se prezintă prezentul? Prezentul se prezintă un pic, eu aș spune, un pic riscant. De ce? Pentru că sunteți în faza în care vreți să începeți ceva nou, vreți să aveți parte de noi experiențe, nu știu, poate implica poate chiar o mutare, o călătorie lungă. Cumva există un pic de disperare în ideea nu mai pot, vreau acum, nu contează ce vine, totuși vreau să schimb ceva. Este o energie în care îți asumi anumite riscuri, că poate să-ți iasă, poate să nu-ți iasă, dar este vorba de energia ta. Energia ta este una în care îți asumi anumite riscuri și ai... această idee de a schimba ceva, dar într-o manieră destul de radicală, da? Și se spune despre cartea aceasta, despre arcanul ăsta major, nebunul, că este arcanul care într-adevăr îți dă această energie, dar nu spune și ce va urma. Adică te face într-un fel sau altul să-ți asumi. Să-ți asumi absolut, nu numai responsabilitatea, dar să-ți asumi și faptul că nu știi încotro mergi și la ce te poți aștepta, dar există această tendință în prezent. În trecutul îndepărtat aș spune că avem un 7 de cupe. În trecutul îndepărtat se pare că nu ați făcut cele mai inspirate alegeri, lucruri de care v-ați dat seama, desigur, și în prezent. Tocmai de aceea apare și această energie a noului. Vreau să schimb totul radical, vreau să îmi asum de data asta, pentru că au fost niște conjuncturi, ca să zic așa, cu 7 ăsta de cupe, destul de înșelătoare, da? Niște tentații destul de înșelătoare în care... nu știu, poate a fost o lipsă de atenție în momentul în care ai ales, în care ai decis și au existat repercursiuni pe perioade lungi de timp, așa că sau putem vorbi desigur și de anumite iluzii care din păcate poate nu s-au materializat, da? Știți cum e, că orice vis, dacă rămâne un stadiu de vis și nu se trece la acțiune, tot vis rămâne, tot o iluzie rămâne. Mergem mai departe și haideți să vedem trecutul recent. Trecutul recent avem Carul, Zodia Rac. Poate vă spune ceva. Carul ne vorbește despre ori călătorii, ori mutări, ori pur și simplu cum să spun, a fost foarte hotărâți în ultima perioadă și unii dintre voi, aș putea să spun lucrul ăsta, poate ați schimbat, cumpărat ceva, vreo mașină, vreun autoturism, un mijloc de transport. Dar, în mare parte, trecutul apropiat ne vorbește de o veste neașteptată, o veste destul de rapidă care a ajuns la voi și care a trezit, sau mai degrabă, aș spune, v-ați dat seama că trebuie să fiți atenți, v-ați dat seama că trebuie să acordați o atenție mărită la respectiva veste pe care voi ați primit-o. Că nu puteți să o treceți așa, pur și simplu cu vederea. Și atunci sunteți în mare parte foarte hotărâți să faceți un anumit lucru, să
să schimbați ceva, să faceți o mutare inteligentă. Cred că singura, cum să spun eu, singurul impediment, ca să spun așa, totuși, aș zice că să apară așa un pic tentația de a urgenta oarecum lucrurile, dar totuși trebuie făcută cu cap. Da? Adică nu băgăm viteză fără să fim conștienți și de pericolele, da, care pot exista. Mergem mai departe și haideți să vedem viitorul apropiat. Viitorul apropiat vine cu roata destinului, dragilor. Vă așteaptă în viitorul apropiat o schimbare bruscă, o schimbare care să vă dea un pic lumea peste cap și din câte văd eu aici, eu aș spune că va fi o schimbare pozitivă. Da? Să vedem cum se vor desfășura. Dar viitorul apropiat vine într-adevăr cu o schimbare, dragii mei. Cu o schimbare la care nu v-ați așteptat. E vorba un pic și de karmă, e vorba un pic și de destin, e vorba de ceva foarte semnificativ care va veni într-un mod foarte rapid, că e vorba de o surpriză, că e vorba de un răspuns pe care la care nu v-ați fi așteptat, posibil și lucrul ăsta, și care, uite ce cacofonii fac, și care vă va surprinde. Eu, din câte văd aici, se pare că vă va surprinde totuși într-un mod plăcut. Și haideți să elaborăm un pic și să vedem ce poți învăța sau cum te vei vedea tu în această următoare perioadă. Se pare că o să te vezi într-o manieră, eu aș spune, destul de înțeleaptă, pentru că îți vei da seama unde trebuie să investești timp și energie și unde nu. Îți vei da seama poate că ce funcționează și ce nu. Cum de asemenea există și cum să spun eu, o anumită teamă de a nu da greș, o anumită teamă de a nu fracasa, dar eu ce pot să vă spun că sunteți mult mai încrezători, sunteți mult mai puternici și sunteți în acel punct în care cumva parcă îți dai seama, Doamne, trebuie să se termine tot răul ăsta sau toată situația asta complicată, cumva trebuie să se termine. Și pentru unii dintre voi e posibil chiar să apară mici rezultate în urma acțiunilor voastre care să vă facă să vă dați seama, dom'le, mai trebuie un puțin tică răbdare, coane fănică, vorba lui Caragiale. Deci, cam în felul acesta vă vedeți voi sau pur și simplu ați învățat până în prezent. Mergem mai departe și haideți să vedem care sunt, nu știu, ce temeri, ce speranțe sau ce influențe din exterior vin către voi, dragilor. Și avem un 2 de monede. Se pare că ce poate veni, poate din exterior, este faptul că în căutarea unui echilibru, nu neapărat pe orice aspect al vieții putem vorbi, în căutarea unui echilibru, voi veți descoperi niște, cum să spun eu, niște lucruri destul de interesante. Și anume, să vă axați pe ce este mai important. Să vă axați pe ce este mai important și cumva să nu încercați să faceți mai multe lucruri în același timp. Este adevărat că vin schimbări care îți vor cere să te adaptezi, care îți vor cere să fii mai flexibil, probabil flexibilă, dar în același timp e posibil, chiar dacă vin anumite obstacole care să vă preocupe un pic, tu deja să stai cumva liniștită, domnule, pot rezolva, nu este ceva peste care să nu poți trece. Întrezărești mereu câte o portiță de ieșire din respectivele situații care eu trebuie să vă mărturisesc că au mare legătură cu ceea ce se va întâmpla în viitorul apropiat, cu această schimbare bruscă de situații, de mentalitate, da? Poate fi pe mai multe planuri. În sfârșit întrezărești oarecum acea rază de soare de care aveai nevoie și eu aș spune că
mai ales că e un doi de monede, aș spune că sunteți înclinați în această viitoare perioadă să puneți ceva bănuți deoparte, dar nu neapărat unde îi aveați până în prezent. Nu știu, dacă aveați, de exemplu, bani puși numai în bancă, în anumite conturi, să ziceți, doamne, nu îi mai țin acolo eu și îi pun sub saltea. Sau invers. Sau indiferent cum, sau faceți o anumită investiție de care să nu știe nimeni, dar în așa fel încât să mai aveți o sursă de venit pusă bine, pusă deoparte. Mergem mai departe, haideți să vedem cam care este sfatul, soluția, da? Pentru această următoare perioadă. Și avem un 10 de monede. Aș putea să zic că, în primul și în primul rând, stabilitatea pe plan material va fi un factor important în următoarea perioadă. Și probabil că, nu știu dacă neapărat voi așteptați, nu știu, ori o anumită moștenire, ori o anumită stabilitate financiară, dar pe o perioadă lungă de timp. Și probabil că, cred că și sfatul cărților este acela de a gândi pe termen lung. De a gândi pe termen lung, mai ales pe partea asta financiară și în felul ăsta să vă organizați cât mai bine din punctul ăsta de vedere. Dacă vorbim de alte aspecte ale vieții, se pare că o mutare de loc posibil pentru unii dintre voi, mutare de loc mai mult pe partea asta a muncii, poate aduce anumite îmbunătățiri materiale de asemenea. Dacă vorbim de, nu știu, de relații, se pare că pentru unii dintre voi iese un pic la fileu așa, o relație solidă, da, cu posibilitatea și unei cununii, dar cu interese materiale. Da, să existe și asta ar fi, să zicem, soluția pentru unii dintre voi. Dar nu neapărat pentru toată lumea, pentru cei care, desigur, se regăsesc. Și mergem mai departe și haideți să vedem. Ca un fel de rezumat, ca o concluzie la această lectură, avem acest as de monede, un as de monede care îmi vorbește de o mare oportunitate pentru voi, de o șansă ca voi să vă deschideți, ca voi să începeți să mergeți pe acel drum pe care vi-l doriți și încă o dată trebuie să precizez acest lucru, mai ales din punct de vedere material. Este o mișcare promițătoare care vine către voi, e adevărat, vine și cu o nouă responsabilitate în care, știți cum e, șansa vine, Dumnezeu îți dă, dar nu-ți bagă și în gură, depinde foarte mult de voi cum veți acționa și cum veți profita din plin de această șansă. Dar ea vine către voi în mare parte, în special pe partea asta financiară, dar putem vorbi chiar și de o conexiune bună în relație pentru cei care sunteți într-o relație care aduce îmbunătățiri. Putem vorbi și pentru cei singuri de o nouă iubire, de optimismul și de faptul că trebuie să fiți dispuși să faceți anumite schimbări sau trebuie să fiți dispuși să acționați. Acum, pentru că, după cum bine vedeți, cei care deja mă urmăriți de ceva vreme, am folosit un alt tarot. Un tarot pe care l-am achiziționat recent, se numește tarotul chakrelor și am lăsat la sfârșit această, să zicem, surpriză. Din câte văd aici, avem foarte pregnant chakra rădăcină, care definește verbul eu am, a avea. Este și care ne vorbește tare mult de o energie vitală, de o energie internă și de acea bază care susține toate lucrurile. Da, este predominantă în
în lectura voastră, așa că nu vă deziceți, dragilor din Berbec, voi oricum aveți acel dinamism, acea energie a lui Marte și se pare că nu vă va părăsi, cel puțin din momentul în care voi urmăriți această lectură în perioada următoare. De asemenea, din ce văd eu aici, mai predomină și chakra plexului solar, care ne vorbește de verbul a putea și ne vorbește de o putere personală, de o autoestimă foarte bună și mai avem de asemenea și chakra coroanei, da? Eu știu, care ne vorbește de spiritualitate, de iluminare, de conexiune, de comunicare și eu aș spune și de inteligență. E adevărat, mai puțin, dar nu lipsește chakra sacrală, care ne vorbește de verbul a simți și care ne vorbește de creativitate și sexualitate, senzualitate, împreună, desigur, cu chakra inimii, care ne definește verbul a iubi, eu iubesc, acea sursă de iubire, acea conexiune cu cei dragi, cu partea asta intimă, sentimentală. Deci, în următoarea perioadă, dacă ar fi să facem așa o concluzie, se pare că partea asta, cum să spun eu, a creativității, a senzualității, cumva puterea asta, cum să zic eu, partea asta sentimentală mai mult, nu știu cât de importantă va fi în următoarea perioadă, este un pic mai puțin aspectată, dar în rest sunteți energici, aveți putere personală, aveți o autoestimă și o încredere în forțele proprii foarte bună, așa că nu văd de ce nu va ieși ceea ce voi vă propuneți. Acum haideți să vedem și din oracolul Reginei Lunii. Ce mesaj important am pentru voi, dragilor? Și avem cifra 7, cifra 7 care ne vorbește, reprezintă numărul chakrelor, că tot am vorbit de ele, da? Și ne vorbește de înțelepciune, de introspecție, de inteligență, mare atenție, da? Se confirmă și ce am comentat un pic mai înainte. Aveți o gândire mult mai profundă și o înclinație mult mai mare către spiritualitate și un puternic simț de observație. Chiar dacă unii dintre voi veți avea perioade, e adevărat, în care singurătatea va accentua într-un mod pozitiv acest simț, acest puternic simț de observație și care vă va ajuta cumva să creșteți din punct de vedere spiritual și să simțiți acele binecuvântări ale divinității, ale universului. Și avem aici hrănire, dragilor, hrănire care ne vorbește despre cumva alegi să hrănești mintea un pic mai mult, corpul, dar și spiritul. Cumva îți vei hrăni mult mai mult valorile și vei acorda o mai multă atenție la sănătatea ta. Dacă cumva nu o faci, ăsta ar fi sfatul acestui oracol al lunii, să acorzi, să hrănești atât partea fizică cât și partea spirituală, da? Să nu neglijezi, poate să mănânci sănătos, să mănânci la ore cât de cât normale, să mănânci ceea ce trebuie, da? Trebuie avut un pic de grijă atât de partea fizică, dar cât și de partea spirituală. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Aceasta a fost lectura voastră și eu sper că v-a ajutat și că v-a adus un pic de claritate în gânduri, în suflete. Eu vă doresc să aveți o viitoare perioadă minunată, plină de multe vești bune și de multă energie pozitivă. Așa că, mulțumind tuturor celor care, ca de fiecare dată, sunt alături de mine
prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, distribuirilor, faptului că vă abonați, lucruri gratuite, dar nu costă absolut nimic decât ca vouă să vă placă acest gen de conținut, felul în care eu îl fac și să vă doriți să fiți alături de mine la fiecare lectură pe care eu o public aici pe canal. Așa că până data viitoare, când ne vom reîntâlni la lecturile cu care v-am obișnuit, eu vă doresc tot binele din lume, cum am mai spus, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.